Cu toții simțim confuzie, derută și uneori senzația aceea de haos. Hai să vezi de ce dintr-un punct de vedere non-dual. Ca ființe umane, câmpul nostru energetic sau câmpul nostru morfogenetic este compus în această realitate, acestui univers, din mai multe densități energetice. Iar asta înseamnă mai multe lucruri. Fiecare densitate energetică are un alt tip de vibrație sau un alt tip de frecvență. În funcție de această frecvență, avem această contorizare de frecvență înaltă și frecvență joasă. Și e adevărat că este atribuit foarte multă cunoaștere frecvențelor înalte și mult mai puțină cunoaștere frecvențelor joase. Însă asta nu este neapărat adevărat. Și din perspectiva energiei non-duale, această comparație este ușor supărătoare și creează conflict în sine. Fiecare densitate energetică vibrează în alt ritm. Asta înseamnă că noi suntem mai multe ritmuri vibraționale în același câmp energetic. În momentul în care gândurile noastre sunt foarte rapide, acele frecvențe energetice operează într-o anumită densitate, în timp ce corpul nostru operează în cu totul și cu totul altă densitate, ca și exemplu. Pentru a avea armonie în câmpul nostru energetic, e nevoie să înțelegem că avem elemente ce vibrează în ritmuri diferite. Iar pentru asta e nevoie de respect. E nevoie să respectăm atât ritmul corpului nostru, cât și ritmul sufletului nostru, cât și ritmul energetic din dimensiunile mai înalte, să spunem. Însă aceste lucruri, în momentul în care noi alegem una fiind bună și cealaltă fiind rea, una fiind evoluată și cealaltă fiind involuată, creăm foarte mult conflict între aceste perspective și implicit, datorită perspectivei mentale, intrăm cu forță și opresiune în uniformizarea celor două sau celor mai multe, de fapt că sunt mai multe densități. Așadar, e important în momentul în care simțim confuzie sau destabilizare să înțelegem că mai multe tipuri de ritmuri energetice se întâmplă în același timp în câmpul nostru și să devenim puțin mai neutrali, dacă putem, astfel încât să reușim să stabilizăm energia câmpului nostru fără a intra în conflict cu diferitele tipuri de ritmuri. Iar pentru asta e nevoie să înțelegem și să avem respect pentru toate timpurile de ritmuri în același timp.